regăsit, frații mei. Astăzi o să fac niște oameni să vedem dacă mi acceptă niște plante care le-am avut eu. Nu știu. Uite, asta e cea mai bună plantă. Da. Ca să vă arăt un pic, are așa. Decât citiți voi. Bomble some good morning și toate mai ele care mai sunt. Uite bă că mi s-a pus alt efect. De ce oare? Hai să încercăm persoana. Bă, care e mai bogat și mai? Să vedem. Bă, dar aici eu cel mai mare. Hai să dăm la asta. Nu la asta. Uite. Să vedem. Oare mi-l mai dă înapoi? Bă. Pe la ce să recut eu aici, cred că nu mi-l mai dă. Nu-i da? Nu da. Stai. Vlogarii mei, astăzi am făcut un om să-mi dea bomblesmul ăsta meu înapoi. Era să-l dau la cineva. Acum sper să mai facem multe vloguri din aceasta. O să mai testez persoane de altele. Și eu am fost David. Bye bye.